Această meditație este pentru acceptarea și iubirea sinelui interior. Poate să te ajute atunci când te afli într-o situație confuză și nu știi ce îți dorești. De exemplu, când stai într-o relație toxică sau nu te mai satisface jobul sau faci lucruri din poziția lui trebuie, nu că ai vrea cu adevărat. Când nu înțelegi dacă acțiunile tale sunt în concordanță cu sufletul tău sau, din păcate, cu mintea ta. Astăzi te vei auzi pe tine, pe fetița ta din interior, care e bună, drăguță, iubitoare, care știe cum e mai bine pentru tine. O să începem cu respirația. Inspiri adânc un aer proaspăt, răcoros și expiri lung un aer cald. Și încă o dată. Cu fiecare inspir și expir, devii mai ușoară. Simți cum de jos în sus, începând cu degețelele de la picioare, te relaxezi. Treptat, ușor, se relaxează întregul corp. Simți o eliberare, un calm, cum îți cuprinde corpul. Acum, imaginează-ți că undeva în interiorul tău locuiește o fetiță mică. Ea poate fi chiar alături, în spatele tău sau în față. Ea este o mică tu. Observă-o. Cam câți ani are? În ce este îmbrăcată? Încearcă să-ți dai seama dacă această fetiță este fericită. După gesturile ei, după mimica sa, după ochii ei. Încearcă să vorbești cu ea. Întreabă cum o cheamă, cum îi merg treburile, cum îi cheamă pe părinții ei, dacă se simte bine cu ei. Întreabă dacă îi place în familia ei, ce relație are cu părinții ei și ce atitudine au ei față de dânsa. Ce ar vrea ea să aibă și nu are? Poate îi poți oferi tu ceea ce își dorește. Întreabă. Poate vrea ceva gustos? Acum întreabă dacă știe ea ce înseamnă iubirea. Și lasă-o să-ți arate că te iubește așa cum o iubește pe mama sa. Și arată-i că și tu o iubești ca o mamă. Arată-i că așa cum o iubești tu, nu o iubește nimeni. Ia-o în brațe. Mângâie pe părul ei frumos. Strânge-o strâns la piept. Așa cum o iubești tu, nu o iubește nimeni. Mângâie-o și oferă-i tandrețe până când simți că acest copil s-a relaxat în brațele tale. Îmbrățișează-o încât să se simtă în siguranță. Se simtă că e protejată.
îmbrățișează-o, astfel încât ea să simtă că se află și este iubire absolută. Îmbrățișează astfel încât ea să simtă că poate avea încredere în tine, pentru că tu ești cea care ai trădat-o și ai obișnuit-o și ai permis și altor oameni străini să o facă. Și în sfârșit v-ați întâlnit. În sfârșit tu o simți. Acum imaginează-ți că această fetiță s-a transformat într-o degețică, mică, într-un copilaș micuț, încât încape în palma ta stângă. Ia-o aproape de inima ta și lasă-o să intre în inima ta. Simte cum acest copil, în interiorul inimii tale, este în sfârșit în siguranță, ca în burtica mamei. Simte că ea este fără griji și fericită, că este cald, se bucură în sfârșit că e iubită. Spune-i: te iubesc. Te iubesc exact așa cum ești. Te accept așa cum ești. Îți mulțumesc că existi în viața mea. Ești cel mai frumos dar care mi l-a dat Dumnezeu. Iartă-mă pentru toate durerile care ți le-am făcut în această viață, conștient sau inconștient. Îți promit că te voi asculta și te voi auzi. Te voi proteja de oamenii care vor să-ți facă vreo durere. Te rog să-mi dai semne despre acei oameni care nu-ți sunt pe plac, care te supără, ca să pot să te duc departe de ei și de acele situații. Te voi proteja pentru că tu ești cea mai importantă ființă din viața mea. Eu te iubesc. Iubesc corpul tău, iubesc sufletul tău. Îți permit să fii așa cum ești. Ești suficient de bună ca să te iubesc exact așa cum ești. Și îți mulțumesc din suflet. Acum simte. Simte cum acestei fetițe îi este bine, îi este cald, cum este liniștită. În sfârșit ea se simte în siguranță. În sfârșit este într-un confort emoțional. Mulțumește-i și ascultă atunci când îți va vorbi din interior și te va anunța că ceva nu este în regulă. Acum inspiră profund, lung și expiră.